Bună ziua! A trecut, cred că, de când am filmat ultima oară, nu știu, 3 zile sau 4. Data asta chiar Am dat un pic nasol. Am făcut o prostie. Se mai întâmplă. Dar bine că am tubleș. Nu ieși tot afară. În fine, dar azi a cam plouat zile trecute, dar azi e în sfârșit soare. Uitați. Și frumos. Deci o să mergem să ne dăm. Ne vedem acolo, ca de obicei. Am ajuns. Începem să ne dăm. Trebuie să umflu roțile, că am presiunea foarte mică. S-o dezumfla și mai tare, nu știu cum. Și să ne distrăm. Am ajuns aici, deși bate vântul tare, tot ne dăm și pe scări, dar nu puteam să trec fără să vă arăt ce se întâmplă aici. Ceva cu motoare. Interesant. Hai să dăm pe scări. Ok. Se întâmplă ceva și pe aici. Concert. Ceva. Șampana. Să ne aflăm roțile. Am revenit. Am umflat roțile. Cu maș, chiar ok. Să vezi. Nu trebuia să fac asta. Revenim. Oh. Altă viață acum. Nu e foarte smooth, dar e ok. Am mâncat. Suntem aici cu Ricardo, cu Teo. Și cred că o să ne dăm pe scări. Hai! Hai! Unii face pe Beatrice. Mă Deci la Consiliul Nată, de nu am fost. Bine, mulțumim! Se mai întâmplă. Not one 180 acolo. Revenim. Am ajuns la un drop legendar. Oh. Oh. Ok. Îi mai dau. Uite! Deci sunt rampe, efectiv, pentru enduro. Neapărat vreau să văd. Pornesc. Da, sincer să fiu, nu mă ajută. Nu prea de bicicletă. Da, păi. Tu vrei să te dai pe ele? Da. Hai să ne uităm.
Oh, da, se cam mișcă. Da? Am ajuns la mine, la loc frumos, frumos. Ia să-mi gândi. Vezi ce asta? Stai puțin. Era ud. Aluneca un pic. Noroi. Ok. Altă idee care aș mai avea. Și tubeless gone. N-am pus pe cameră. Nu știu dacă mai merge. Uite, mă, încerca și Hai. cred că se duce tubeless. La tine nu. What am I doing here? Hop și așa. Să am niște amintiri neplăcute aici. Oh, e cam noroi. Oh, ce clean e jump-ul ăsta. Eu m-am dus pe alea și deja aveam emoții și nu fie iară. Știi, aia cu câine. Odată am venit așa cu viteză. Era o lesă de la banca aia până legată de un câine. Gen, câinele era legat de bancă cu lesa și firul trecea fix prin mijlocul traseului pe unde am venit acum. Eram cu BMX-ul, n-am reușit să mă opresc, nici n-am mai încercat. Am crezut că dacă era lăsat firul, nu se ridică. Câinele se sperie, ridică firul, bicicleta roata față mi s-a oprit, m-am dat peste cap, câinele sare în aer sau fuge și eu aterizez cu spatele fix pe el. Am dat ca un front flip, așa fix cu spatele pe el. Ce m-a speriat atât? Dar eu n-am avut nimic, că era moale, era un bișon. 2 hours later. Nu cred. Ce amintiri. Aici e faimoasa râpă galbenă. Un loc foarte frumos. Și am ajuns. Suntem aici lângă skate, aproape next to the park. Oare voi da vreodată acest spine? Este întrebarea capcană. Acesta fix de aici, pentru că este imens. Nu cred că l-a dat nimeni cu bike-ul. Și aici vedem niște priviri cunoscute. Salut, cameră! Hello! Scuze. Oh. Hai să ne mai dăm. Cu mai multă viteză. Wow, ce easy e.
Ce street ești! Scuze. Au. Bunicul, nu. Bunicul. E frumos. Au. Acum sunăm pe prietenul nostru. Oh, bună, bună, Dani! Bine, la skatepark. Uite aici cu Ricardo. Hai, băiatul ăla din vlog? Salut! Ce zici? Ce ne încurajezi să facem azi? Ce zici să facem în skate? Încercăm ceva nou. Un sit grab. Vlogul ăsta nu ne-am făcut chiar tot ce am propus. Nu am făcut ce ne-am propus. De exemplu, am uitat să dau sit grab-ul ăla. Și efectiv îl dădeam la skatepark. Data viitoare. Ui, unde sar? Așa nu-mi plac drop-urile astea flat. Și tinim un pic. Oh, vreau să-i dau pe scări. Să dau cumva squash la drop așa. So, da, am dat drumul. Am dat drumul la GoPro. Am ajuns la nebunia asta. Habar n-am ce se întâmplă aici. Urma de lume. Rocky. Ok. Nu înțeleg. Not my business. Și a prima poză. Ne îndreptăm ușor. Vedem aici o minunată priveliște a castelului, Palatul Culturii, pardon. Ne îndreptăm spre casă. Iar trecem pe Ștefan. E vineri, o zi și mai aglomerată ca de obicei. Multe evenimente, efectiv hashtag Iași. Ce să zic, doar ne putem bucura de această atmosferă minunată. Let's go! Stai. Am ajuns în cameră după o zi lungă și da, mi s-a descărcat bateria brusc, mai aveam 2%. Da, și sper că v-a plăcut videoclipul și curând voi mai face unul. Acum sper să nu mai ploaie și da, ne vedem. Salutare!